la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim cu Mihaela Rus, președintea Colegiului Psihologilor din România, filiala Constanța, despre pseudoștiințe. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Vorbim despre pseudoștiințe pentru că în ultima vreme au existat așa mai multe curente care au adus cumva ideea că ar exista tot felul de terapii care nu sunt certificate ca fiind valide. Așa este. Este foarte simplu de sesizat acest prag dintre știință și pseudoștiință, pentru că dintre psihologie și alte tehnici alternative, să le spun nevalidate științific, pentru că, în primul rând, o știință trebuie să aibă un corpus metodologic propriu, trebuie să se bazeze pe niște teorii validate științific, solide, și nu apare niciodată așa dintr-o dată. A valida o știință sau a spune despre un domeniu că este știință, trebuie să ai în spate foarte mulți ani de cercetare, de validare științifică, acel evidence-based pe care practic îl căutăm toți. Din această cauză, psihologia este o știință pentru că are corpusul propriu metodologic și pentru că la baza psihologiei sau în psihologie regăsim foarte multe teorii validate științific. Da, într-adevăr, trăim într-o lume a schimbărilor, trăim într-o lume foarte interesantă din punctul ăsta de vedere, în care fiecare, tot ce afirmă, consideră că are valoare de adevăr. Trebuie să fim foarte atenți la acest lucru, pentru că de aici până la pseudoștiință este un mic pas. Nu tot ceea ce asertăm, nu tot ceea ce spunem are valoare de adevăr absolut, ci ceea ce, de cele mai multe ori, ceea ce spunem sau ceea ce afirmăm, trebuie să vedem dacă în spatele celor afirmate există teorii științifice, există o bază științifică, astfel încât ceea ce spunem să nu fie adevărul nostru propriu nevalidat. Și mai ales să nu-l prezentăm ca un adevăr. Exact. Dacă e o opinie, exact, o formulăm ca o opinie personală. Exact. Trebuie să fim foarte atenți la cum exprimăm opinii, da? Pentru că părerea mea este, și de aici mă duc și dezvolt o terapie alternativă, pentru că asta este părerea mea, este extrem de periculos pentru partea științifică. Și am văzut în ultima vreme foarte multe situații de genul acesta. Colegiul Psihologilor din România ia de fiecare dată atitudine față de aceste practici neștiințifice prin autosesizarea Comisiei de Deontologie, dar și prin sesizări care ajung la Comisia de Disciplină și Deontologie, făcute în special de pacienți care, după o perioadă de timp, văzând că nu apar rezultatele, s-au îndreptat către această comisie, încercând să eludeze cumva dacă persoana respectivă este certificată, în primul rând, de Colegiul Psihologilor din România ca practicant de psihologie. Pentru că știm că, conform legii 213, legea psihologului, practicarea fără drept de liberă practică pe teritoriul României a psihologiei se pedepsește penal. Deci trebuie să fim foarte atenți la cum prezentăm. Am făcut un screening și chiar îmi doresc să fac o cercetare în acest sens pe această idee a terapiilor alternative, așa cum non-științifice, așa cum se prezintă ele, terapia constelațiilor, terapia cu îngeri, terapia cu hipnoterapeuți care au studii, nu au studii de psihologie, au niște cursuri de 3-6 luni și
se autointitulează așa, adică sunt foarte multe elemente, terapia cu cristale, am văzut tot felul de metode de acestea non-științifice care se vând bine pentru că se promovează, este o piață de marketing deschisă. Oamenii nu au foarte multă cultură în zona asta de practicare a psihologiei științifice și bineînțeles că apare, da, ideea este legată de faptul că de fiecare dată le spunem pacienților că dacă nu apar rezultate vizibile pe un interval de timp, este clar că acolo se întâmplă ceva. Terapiile științifice sau psihologia științifică are rezultate. Da? Pentru că sunt niște teorii validate în spate. În momentul în care vii și îți fundamentezi practica pe o teorie neștiințifică, nevalidată științific, nu ai cum să ai rezultate, da? Decât ai opinii sau păreri despre care nu au nicio legătură cu ceea ce înseamnă știința. Da. Ar trebui să subliniem partea aceasta pentru că ați formulat un adevăr pe care oamenii îl cunosc, să zicem, mai puțin. Da. Există persoane care nu fac facultate de psihologie și practică autonumindu-se terapeuți. Așa este. Există și persoane care au facultate de psihologie, dar nu au drept de liberă practică, pentru că dreptul de liberă practică se obține în anumite condiții și pe baza unor formări. Exact. Trebuie să fim foarte atenți la această distincție, pentru că toți psihologii din România care sunt certificați de Colegiul Psihologilor din România și au atestate de liberă practică în diferite specialități, vorbim aici și de, nu numai de psihoterapie, vorbim de psihologie clinică, psihologie educațională, psihologia muncii, psihologia transporturilor, da? Deci toate ramurile de psihologie parcurg un interviu de acces în profesie pe baza unui dosar pe care îl depun în prealabil la Colegiul Psihologilor, care este analizat și apoi toate aceste interviuri de acces în profesie se susțin la filiale. După care următorul pas este obținerea acelui certificat de liberă practică care va fi emis în urma validării de către comitetul director. Deci, ambele situații sunt la fel de periculoase. Nu ai psihologie, dar te autointitulezi terapeut, nu știu de care, pentru că ai făcut un curs de 3-6 luni și, pe de altă parte, ai terminat psihologia, dar ești doar absolvent sau rămâi la nivelul sau la stadiul de absolvent pentru că tu nu ți-ai obținut dreptul de liberă practică într-o anumită specialitate. Cum de altfel foarte periculos este să practici o specialitate acolo unde nu ai competență. Da. Pentru că atestatul de liberă practică, pe de altă parte, îți dă și competența în specialitatea respectivă. Tu trebuie să începi formarea. Exact. Tu trebuie să începi formarea în specialitatea respectivă, parcurgând treptele de autonom, de specialist sau principal. Da. De exemplu, nu putem să fim psihologii orchestră. Eu nu am pregătire în psihoterapie sau în psihologie clinică, nu am atestat. Nu că nu am pregătire, nu am atestat de liberă practică în aceste specialități, prin urmare eu nu practic psihologia clinică sau psihoterapia, ci practic psihologia muncii, psihologia transporturilor, pentru că asta este competența mea. Da? Este foarte important să vedem aceste lucruri, pentru că și aici există o anumită situație. Mai mult, este clar că piața sau oamenii din piață ne sună pentru diferite servicii. Este foarte ok să declinăm competența către alți colegi. Da? Ok. De exemplu,
ca și președinte al Colegiului Psihologilor, sunt sunată de instituții. Am fost sunată de Judecătoria Constanța pentru a delega un psiholog care să participe la o audiere cu minori. Neavând această competență, este clar că am întrebat membrii filialei Constanța care pot și au competența să participe la astfel de audieri. Da? Deci este extrem de important că atunci când nu este în competența noastră să facem anumite lucruri sau să vorbim despre anumite ramuri, este foarte bine să declinăm competența, să spunem este mai competent colegul meu decât mine. Pentru că practicăm tot pseudoștiință. Da. Prin faptul că emitem niște opinii fără să avem pregătirea necesară. Da, pentru că de asta există specializările și de asta se face studiu aprofundat. Exact. De asta și atestatele sunt diferite, pe specializări diferite și nu există un psiholog universal valabil pentru toate domeniile. Absolut. Aș vrea să mai subliniem și partea de formulă juridică legală, pentru că pseudoștiințele iau niște bani de la oameni. Așa este. Pseudoștiințele au niște bani. Noi știm foarte clar că atunci când avem un pacient în cabinet, de cele mai multe ori și de fiecare, adică este foarte important să stabilim o relație terapeutică cu el, dar și un contract de prestări servicii. Da. Deci, cum a intrat clientul, ai o discuție cu el și semnezi acest contract și explici că îți desfășori activitatea de psihologie pe specialitatea X sau Y în baza unui contract de prestări servicii. Da. Deci nu... Care impune obligații, responsabilități de ambele părți, ca tot demersul psihologic să fie legal și conform standardelor Colegiului și a legii psihologilor din România. Numai după ce ai încheiat acel contract, pe baza acelui contract de prestări servicii, trebuie să facturezi mai departe serviciile pe care le-ai practicat sau le-ai prestat pentru pacientul respectiv, astfel încât el să se stabilească acea relație terapeutică, inclusiv pe un fundament juridic, da? Pe lângă relația de încredere care trebuie stabilită între client și psihoterapeut, este extrem de important acest lucru. Dar aș mai vrea să revin cu o situație care este extrem de importantă de a fi punctată, și anume ce înseamnă să fii psihoterapeut în România. Psihoterapeut în România nu înseamnă că ai făcut niște cursuri de 3-6 luni și atunci ești psihoterapeut. Nu, sub nicio formă. Ci intri în supervizare pe specialitatea psihoterapie, da? Ești obligat să parcurgi o școală de formare psihoterapeutică care durează 3, 5, 4, 5 ani, da? Ca să te formezi în funcție de specialitatea respectivă, ca să te formezi în specialitatea respectivă, da? Îți faci supervizarea în cadrul acelei școli, da? Cu mentorii pe care ai avut în școala de psihoterapie și numai după aceea urmezi celelalte trepte. Da? Deci este un parcurs destul de lung, pentru că în momentul în care aplici o tehnică psihoterapeutică în cabinet, tu trebuie să cunoști extrem de bine acea tehnică psihoterapeutică, trebuie să știi că acea tehnică s-a bazat și este validată științific și se bazează pe teorii științifice, nu a apărut din neant, da? Are un istoric în spate, da? Un istoric științific și studii care s-au validat până la momentul în care tu ca psiholog ai intrat și te formezi în școala respectivă și permanent, practic, se validează pe baza unor studii realizate pe tehnica respectivă. Deci este extrem de important și mai mult, apropo de declinare, să dau un exemplu, aplicăm fără a lua de bun sau de etalon ceea ce spun acum. Vine un pacient și cu o anumită problematică și eu sunt psiholog cognitiv-comportamentalist. Este posibil ca terapia mea cognitiv-comportamentalistă
comportamentală să nu se să nu fie pe exact să se potrivească, da, îmi venea meci, să se potrivească pe calapodul sau pe nevoia și pe problema clientului. Și atunci spun, ok, am sesizat că nu avem progres pe această tehnică. Eu sunt școlit în cognitiv comportamental. Te rog frumos, îți recomand un coleg care practică psihoterapia integrativă, un alt exemplu, da, și cred că acolo s-ar putea să obții rezultate mai bune. Deci este extrem de important să identificăm în momentul în care pacientul este lângă noi ne ducem spre zona lui de problemă, de nevoia lui de rezolvare, nu pe ce crede el. E foarte important. Un terapeut care se numește, terapeut de constelații, care stă să-ți caute din spate neamurile, strămoșii. Haideți să lăsăm strămoșii în pace. Pentru că, în primul rând, noi suntem produsul unui mediu, da? În care ne-am format, în care ne-am și a experienței proprii de viață. Este extrem de important. Da, clar, fiecare dintre noi avem un istoric, avem un background, dar problema mea este legată de experiența mea, de toate experiențele mele de viață prin care eu am trecut și le-am traversat. Și atunci eu vin cu problema mea pe care, bineînțeles, psihoterapeutul, care este bine pregătit într-o tehnică psihoterapeutică, ce va face? Va identifica exact nevoia mea, da? Aveam eu și le spun de multe ori studenților acest lucru apropo de problema reală care trebuie identificată. Bine, eu o translatez pe psihologia muncii sau a transporturilor. Vine Ion îi spune Mariei, mă doare sufletul. Iar Maria zice, păi Ioane, du-te la un psiholog pentru că am auzit că ăștia tratează sufletul. Se duce Ion la psiholog, da, și psihologul îi spune, a dezvoltat un episod depresiv minor. Vine acasă și spune, da, nu știu dacă mă mai doare sufletul, dar știu că am episod depresiv minor, da, sau major. Ideea este legată de faptul că da, trebuie să vedem dacă ceea ce spune clientul sub forma mă doare sufletul, aia este și problema. Care este problema și apoi de la problemă, care este cauza? Da? Exact. Noi în școlile de psihoterapie, psihologii învață, psihoterapeuții învață cum să identifice această cauzalitate, această relație dintre cauză și problemă. Și se duce la cauză pentru că eliminarea cauzei înseamnă implicit eliminarea problemei. Nu acționezi pe problemă. Ce s-a întâmplat? M-a părăsit soțul. Ok, hai să vedem ca tu să fii bine că m-a părăsit soțul. What? Și mai mult decât atât, toți telespectatorii noștri trebuie să știe că, în primul rând, când intri într-un cabinet, în primul rând se face evaluarea acum, care se face conform standardelor Colegiului de Psihologilor, pentru că și acolo există niște indicatori după care se face evaluarea. Nu suntem după ureche și nu avem baghetă magică să ne uităm la om când a intrat pe ușă, să-i citim gândurile și să știm ce a vrut să spună. Da, mi se pare că ai o aură cam neagră, da? Exact. Și după aceea trebuie aplicate conform ceea ce se găsește în evaluare, trebuie aplicate metodele standard prin care omul să obțină un rezultat real. De asemenea, vreau să precizez că aceste constelații și a căutarea strămoșilor și a neamului și a tot ce se mai poate căuta este o metodă care se asociază terapiei în sine. Nu este o terapie în sine. Exact. E cu totul altceva. Este altceva. Da, deci asta nu putem să ne numim o tehnică de psihoterapie validată științific. Exact. Asta am și spus. Exact. Una este să integrăm într-o psihoterapie, într-un tip de psihoterapie, și alta este să dezvoltăm o tehnică că am inventat-o noi și acum vrem să o patentăm.
Exact de ce spuneai, în psihologie, pe toate ramurile psihologiei, există un moment T0 și un moment T1. În momentul în care începem să lucrăm, da, fie că lucrăm în psihologia clinică, psihoterapie, muncii, transporturi, avem un moment T0, evaluarea. Evaluarea se face pe baza unei metodologii la fel de riguroase, da, și pe baza unor probe psihologice care sunt validate de Colegiul Psihologilor, exact. Comisia de Metodologie. Pentru că acolo se realizează rigurozitatea științifică a metodei și dacă metoda sau dacă proba respectivă măsoară ceea ce își propune să măsoare, da? Pe validitatea de construct. Și atunci fiecare psiholog, în momentul în care își deschide cabinet, este obligat să-și achiziționeze aceste probe psihologice pe domeniul respectiv și acolo pe site-ul Colegiului Psihologilor scrie foarte clar pentru ce specialitate a fost validată proba respectivă, proba psihologică respectivă și pe ce specialitate poate fi utilizată, dar asta este competența psihologului care a parcurs 3 ani de psihologie, 2 ani de master, formări, etc. Da? Și avem această evaluare la momentul T0. Avem intervenția, da, care este specificată cu un anumit număr care de este ședințe. specifică, nu este ca Xanax-ul și o spun de fiecare dată. Cu ce avem? Depresie? Ok, Xanax. Nu. Noi avem o intervenție specifică pe problema clientului nostru și pe baza evaluărilor sau rezultatelor pe care noi le-am obținut în evaluare. Pentru că acea evaluare a momentului T0 este extrem de importantă. După care vine momentul T1 în care facem post-evaluarea să vedem care sunt diferențele dintre T0 și T1. Da. Adică, practic, măsurăm dacă intervenția noastră a avut rezultate. Da. Da? Și măsurăm științific și ce rezultate sau și pe ce trebuie să mai insistăm mai departe. Dacă între momentul T0 și T1 nu există niciun fel de modificare, atunci este clar că intervenția noastră nu a fost eficientă. Da. Și așa măsurăm practic pe baza unei metodologii științifice, măsurăm și evaluăm intervenția noastră. Și acum, e o întrebare retorică, bineînțeles, cum ar putea acești terapeuți, pseudoterapeuți, să facă acest lucru, dacă ei nu au instrumente științifice de evaluare? Da, cum pot să măsoare momentul, diferența dintre T0 și T1? Pe ce bază? Pe nicio bază, practic. Exact. Și mai mult decât atât, tot ce fac ei este să vândă iluzii și speranțe. Tocmai de aceea exact. Și după ceva timp, când din păcate este prea târziu, există acest feedback din partea clienților și a pacienților. Da, și vin la noi în cabinete. Că ei vin la noi în cabinete, ne sună și spun, eu repet, nu am competența aceasta de psihologie clinică și psihoterapie, dar în societatea civilă sunt colegi de-ai mei care fac acest lucru, da? Și ne sună, dorim, am trecut prin terapie, ne lămurim noi despre ce terapie este vorba și începem să lucrăm cu ei. De cele mai multe ori îi preluăm din aceste terapii alternative. Da, este dramatic aproape. E foarte dramatic. Că problema reală nu este doar că se pierd niște bani și se aruncă o imagine negativă asupra psihologiei științifice care are de suferit din cauza acestor pseudoștiințe și pseudoterapeuți. Exact. Mai este și problema daunelor. Pentru că de asta și vorbim despre asta astăzi, că toată lumea trebuie să știe, că trebuie să caute pe site-ul colegiului în registru, să vadă dacă are atestat de liberă practică. Absolut. Trebuie să vadă în ce competență. În registrul cabinetelor să vadă dacă are cabinet. Să vadă dacă are cabinet și formă juridică. Exact. Trebuie să vadă ce treaptă de specializare are, pentru că dacă este în supervizare nu poate face psihoterapie la un nivel profesionist. Pentru că toate aceste pseudoștiințe, acești psihoterapeuți, felul în care acționează ei asupra oamenilor,
pot face mult mai mult rău decât bine. Absolut. Nu există că doar a pierdut banii, ci are un impact extrem de negativ, pentru că de asta psihoterapia necesită 3, 5, 8, 9, 11 ani de formare, ca să știi, să poți să asiști o persoană, să poți să-i faci un bine și nu un rău, că asta Corect. e problema cea mai Corect. mare. Și dacă vine pentru a-și rezolva problema, nu a-l adânci în problema respectivă. Da, este foarte... Mi s-a întâmplat, mă scuzați că vă întrerup, dar apropo de constelații, mi s-a întâmplat să vină persoană în cabinet și să spună am fost la constelații și după aia mi-a fost mult mai rău, pentru că am aflat ceva ce nu știam și nu știu dacă sunt ale mele din trecutul meu sau a fost pur și simplu al poveștii de acolo. Ca să nu mai spun că 3 persoane la rând mi-au spus că au avut aceeași poveste la constelații. Ceea ce nu există, că nu suntem doi oameni la fel. Exact. Păi, ceea ce vorbeam de experiențele pe care le traversăm, da, fiecare dintre noi ne formăm în funcție de experiențele de viață pe care le avem, experiențele de învățare prin care trecem, da? Pentru că din fiecare eveniment cu care impactăm, din punct de vedere profesional, relațional, din punct de vedere social, da, personal, acestea sunt experiențe de învățare, sunt experiențe din care noi extragem niște elemente pe care ni le asumăm sau nu le asumăm, care ne determină să ne comportăm și să ne raportăm la ceilalți într-un anumit fel. Și atunci este foarte greu, asta și spun de fiecare dată, cum faci această evaluare? Nu ai cum să o faci, da? Nu ai cum să faci evaluare impactului, dar oamenii trebuie să știe acest lucru. Oamenii trebuie să știe că în momentul în care nu ai pașii aceștia pe care i-ați menționat mai devreme, ceva nu este în regulă. Exact, deci asta este extrem de important. Dincolo de, faptul că sunt pacienți care într-adevăr citesc foarte mult, asta este un lucru știu foarte bine ce doresc să ceară în terapie, sunt aspecte de care trebuie să ținem cont. Am avut foarte multe situații, repet, de genul ăsta, în care s-au făcut plângeri penale împotriva unor astfel în care ne-au sunat pe noi la colegiu. I-am zis, nu aveți cum să faceți plângere la colegiu pentru că persoana respectivă nu există în registru psihologilor din România, da, sunt situații de genul ăsta, vor să facă, singura cale este calea juridică direct, pentru că în momentul în care ai un malpraxis, ai un caz de malpraxis al unui psiholog înscris în registru, urmează calea plângerea la Comisia de Deontologie și cercetarea disciplinară pe Comisia de Deontologie. În momentul în care acel terapeut nu există într-un asemenea registru, tu, ca și colegiul, îți declini competența, dar intri într-un raport juridic în sensul că poți să spui că este un terapeut care nu se află în registrul psihologilor din România și, practic, persoana respectivă poate să facă plângere penală pentru practicarea terapiei, practic, fără a avea acest drept. Fără a avea acest drept. Este un demers complicat, un demers lung, dar având în vedere daunele care se produc, este necesar. Cred că așa ne protejăm și eu spun de fiecare dată că trebuie să ieșim, să ne apărăm profesia, pentru că acum, vedeți, asta vă spuneam, societatea este în continuă transformare, acum avem alt pericol și anume ruperea din profesia noastră și identificarea unor profesii alternative în cor. În Codul Ocupațiilor din România, deja pe masa Parlamentului există o lege a analistului comportamentalist, dar haideți să fim realiști și să ne uităm la ceea ce facem noi, că noi facem analiză comportamentală. Exact. Da. Deci este apanajul exclusiv al psihologului. Da? Nu poți să te numești analist comportamental după ce ai terminat, nu știu, un curs de 3-6 luni. Da? Pentru că noi asta facem, analiză comportamentală. Da? Psihologul asta face, psihologul care are această pregătire, da? Licență, master, formare, da?
Nu poți să... Dar iată că a apărut în CEOR această profesie. Acum apare o altă acum apare lucrătorul cu familia și copilul, la fel de unde rămâne terapia de cuplu, unde în ce zonă și terapia de familie, da? Unde ne ducem? Pentru că iată vine CEOR-ul și spune există lucrător cu familia și copilul și la fel născocim niște formări de 3-6 luni și îi dăm aceluia un certificat, da? Că și acel pe codul CEOR și n-are nicio problemă și zburdă în piață, iar psihoterapeuții noștri pe cuplu și familie se pregătesc zeci de ani sau mă rog, ani de-a rândul să aplice această tehnică de terapie. Coachingul, da? La fel, toată lumea este coacher, da? Coaching facem și noi în psihologie, mai ales în zona de psihologie a muncii, psihologia organizațională, dar pe bază de evaluare. După ureche. Exact. Da? Nu facem coaching pentru că am citit 10 principii despre. Este exact ca Sanaxul. 7 păreri despre. Nu este nicio validare științifică în spatele acelor, văd tot felul de cărți de acestea care se caută 10 pași către succes. Ok, este opinia unui om care poate pe baza rețetei personale a putut să ajungă acolo, dar asta nu înseamnă că pașii ăia sunt și ai mei sau și ai dumneavoastră. Da? Deci ei nu sunt validați științific. Exact. Și obții rezultate cu ei. Și spui, ok, eu am încercat să fac acest lucru, dar nu mi-a ieșit. Păi normal că nu ți-a ieșit, pentru că interacționezi cu alt mediu, ai alt tip de formare, nu putem să aplicăm rețete pe acest lucru. Da. Mi-aduc aminte, apropo de aceste rețete, am văzut că cum să fii un lider de succes se vinde, John Maxwell, școala, foarte interesant, într-adevăr, mentorul suprem, cu ghilimelele de rigoare. La unul din seminariile științifice la care eu prezentam o temă despre stima de sine și în relația organizațională, a apărut o doamnă pe care eu o cunoșteam, extrem de timidă, care era de profesie, nu avea profesia de psiholog, o altă profesie, care vorbea despre încrederea în sine. Și zic că ați făcut între timp studii de psihologie? A, nu, zice, am urmat școala de leadership X. Vreau să vă spun că tot ce a prezentat acolo a fost complet neștiințific. Nu am putut să tac, recunosc că de obicei nu tac la astfel de situații și bineînțeles că am intervenit, pentru că nu poți să vorbești despre asta și ce este încrederea în sine, unde e conceptul ăsta definit, da? Dacă nu ai o bază de formare științifică. Și am zis, Doamnă dragă, cu tot respectul dumneavoastră, pentru dumneavoastră, asta este la nivel de cancan. Nu poți să vii într-un seminar să prezinți acest lucru, da? Niște exerciții care n-aveau nicio legătură cu ceea ce se întâmpla acolo. Este doar marketing acolo. Este marketing. Da, problema este legată de faptul că e foarte important. Bine, era o persoană care nici măcar la nivelul stimei de sine nu era ok, da? Dar faptul că a fost împăturită, împachetată foarte bine, s-a gândit și ea să livreze mai departe. Putem să livrăm sau putem să nu livrăm. Eu întotdeauna spun că psihologia este vocație. Da. Vreau să fiu psiholog, că este cool. S-ar putea să nu fiu, să nu pot să fiu. De exemplu, eu nu am făcut o formare în psihoterapie, pentru că întotdeauna spun că psihoterapia este pentru mine, asta este expertiza mea. Psihoterapia este un demers de maturitate. Și am participat la o conferință internațională invitată
de o școală de psihoterapie la București. Am ascultat cu atenție tot ceea ce s-a spus acolo și am zis, da, cred că este momentul să încep și eu o formare în psihoterapie. Am fost la cursuri, am fost la workshop-uri, dar nu am o formare în psihoterapie. Pentru că era normal să mă duc, să mă informez, să văd ce mi se potrivește mie ca și formare. Pentru că așa, nu știu, să plec de pe băncile facultății și să spun, primul care vine îmi face reclamă, îmi spune, uite, școala asta de psihoterapie este wow și ok. Cred că trebuie să facem acea analiză, să vedem ce putem noi aplica. Da. Și atunci lucrurile se schimbă. Este foarte adevărat, cum spuneați și mai devreme, vis-a-vis de clienți, că nu li se potrivește fiecare client aceeași metodă, nici nouă ca terapeut nu ni se potrivește aceeași formare. Și într-adevăr trebuie să încerci mai multe, ca terapeut sau ca psiholog în formare, trebuie să încerci mai multe terapii ca să vezi la care te regăsești, în care te simți confortabil să fii ca să poți să asiști pe altcineva. Și de asemenea, când îți intră clientul în cabinet, să poți să diferențiezi ce tip de om este, ca să vezi dacă metoda pe care o ai tu îi se potrivește sau nu. Și mai mult decât atât, ai obligația ca psiholog în cabinet, de la prima ședință, să-i spui clientului în ce formare te-ai format, te-ai specializat, ca omul să aibă dreptul să-și aleagă dacă continuă un demers terapeutic cu tine ca psiholog sau nu. Sau pe tipul de clienți. De exemplu, una este să lucrez cu copii, alta este să lucrez cu adultul. Deci asta mă duc, am probleme, mă duc la un psiholog. Oprește-te. Nu te poți duce la orice psiholog. Trebuie să te duci la un psiholog care s-a format în lucruri cu copiii. Deci eu nu pot să fiu psiholog orchestră care lucrez cu toată lumea și cu toate problemele. Asta este diferența majoră, adică principiile pe care le-am enumerat aici împreună, cred că fac diferența majoră între psihologia pe bază științifică, acel evidence-based pe care trebuie să-l căutăm de fiecare dată, și psihologia sau pseudopsihologia sau orice altă ce se încearcă orice altă terapie non-științifică, nevalidată științific. Da, vă mulțumesc foarte mult pentru aceste informații. Cu mare drag. Și dumneavoastră vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de noi. Sunt absolut convinsă că ceea ce ați aflat astăzi a adus lumină în această mare de teorii și de oportunități și oferte care există pe piață. Cum spunea și doamna Mihaela Rus mai devreme, trebuie să știm foarte bine să facem diferența, pentru că nu e vorba doar de bani și de timp, este vorba despre viața noastră și viitorul nostru de acum încolo. Până data viitoare, rămâneți în echilibru.